Vă salut, bine v-am regăsit. Este ora 6:30 dimineața. Cel mai bine roșiile se udă dimineața. Astăzi o să aplic prima fertilizare roșiilor plantate în grădină. Cu ce fertilizez? Este vorba despre soluție pe bază de drojdie. Drojdia elimină fosfor, potasiu și alte microelemente necesare dezvoltării plantelor, dublează randamentul roșiilor. După cum bine știți, cei care mă urmăriți postările, ați văzut că eu folosesc drojdie atât în grădină cât și în solar. În acest videoclip vreau să vă arăt și dumneavoastră cum prepar această soluție și cum o aplic. Rămâneți cu mine. Pentru început, în bol am pus 50 de grame de drojdie, peste care o să adaug puțin zahăr, nu foarte mult, aproximativ o linguriță, și o să amestec foarte bine. Adăugând zahăr, drojdia se va omogeniza mult mai repede, după cum se poate observa. Eu o să vă arăt cum prepar soluția pentru 1 litru de apă. Cum am menționat, dimineața este cel mai bine să udăm roșiile și să le fertilizăm. În caz că nu se poate dimineața, atunci se poate face și seara după ce soarele apune. Iar acum o să pun puțină apă călduță . Și o să pun un căpăcel pentru a lăsa drojdia să se activeze pentru aproximativ 10 minute. Au trecut aproximativ 15 minute. O să iau acest blat de pe bol. Drojdiile s-au activat. Trebuie să aibă aceste bule. Sper să se și vadă. Între timp, într-o sticlă, într-un pet de plastic, am pregătit 1 litru de apă puțin călduță, peste care o să adaug această drojdie. Folosesc această soluție de câțiva ani. Am văzut că am avut foarte bun randament atât la roșii cât și la căpșuni și la alte plante pe care le folosesc în grădină, în solar. Iar acum se agită foarte bine. Și o să mai lăsăm. Se lasă de obicei cel puțin 2 ore. O să las o jumătate de oră. Nu are nimic. Am testat și mai puțin timp și efectul este același. Au trecut 45 de minute. Între timp am pregătit într-o găleată 5 litri de apă, peste care o să pun această soluție de drojdie. Apa trebuie să fie la temperatura camerei. Poate să fie apă de izvor, apă de ploaie. Eu folosesc de data aceasta apă de la rețea. Cum am menționat, este la temperatura camerei. Am pregătit-o de ieri și a stat aproximativ 20 de ore. Iar acum amestec foarte bine și o să mă duc să fertilizez roșiile din grădină.
Cum am menționat, este un foarte bun fertilizator. Fosfor, potasiu, ajută planta să se înrădăcineze mult mai repede și, bineînțeles, randamentul roșilor o să fie mult mai bun. Iar acum să udăm roșiile din grădină cu soluția de drojdie. În găleata albastră am 6 litri de soluție. După ce am făcut diluția, practic 1:5, în cealaltă găleată am 12 litri de soluție. Se pune pe fiecare roșie jumătate de litru. Prima fertilizare se face cu jumătate de litru de soluție de drojdie. Se udă la rădăcină. Cel mai bun moment este dimineața. Cum am menționat, dacă nu se poate face dimineața, se poate face și seara după ce soarele apune. Nu mai mult de o fertilizare cu soluție de drojdie odată la 3-4 săptămâni. Eu o să continui să fertilizez roșiile cu soluția pe bază de drojdie. Până la un nou videoclip, vă doresc o zi cât mai plăcută și roade bogate.